Bun, vă salut, Daniel este numele meu, Belicheri, Viața la Țară cu Daniel, canal de YouTube care prezintă ce facem noi pe la țară. Astăzi este un timp destul de urât, plouă, este o bogăție pentru cei care locuiesc la țară și nu numai. Și când plouă, automat suntem puțin mai limitați în activități și m-am gândit să fac un clip să vă prezint și dumneavoastră, oamenilor care locuiți la țară sau care vreți în viitor apropiat să vă mutați la țară, și vreți să deschideți o afacere, câteva idei, câteva sugestii, pentru că și eu, la rândul meu, locuiesc la țară, am făcut și fac încă anumite afaceri care îmi aduc un profit garantat și un venit sigur de o perioadă de timp. Prima afacere pe care o puteți face este să nu vă asociați cu nimeni. Cred că o parte dintre noastre care urmăriți acest clip sunteți pățiți. Și eu sunt pățit. Cred că cel mai bine ar fi să nu vă asociați cu absolut nimeni. Și când zic absolut nimeni, gândiți-vă la frate, soră, părinte, bunic, cumnat, naș, mă rog, mai ales rudele apropiate. Feriți-vă. A intrat în afaceri cu rude sau cu prieteni apropiați, credeți-mă, vă faceți dușman pe banii dumneavoastră. Pentru că totdeauna o să existe o suspiciune că unul face mai mult, unul ia mai mult și nu intru în alte detalii. Deci ai început afacere, fă-o în familia ta. Tu, soția și copii. Atât, punct. Ce afaceri poți face? Haideți să începem cu prima afacere care îndemn pe toți, mai ales pe tineri care sunt la țară sau vor să facă această afacere. Cred că este o afacere foarte profitabilă. Această afacere o poți face fie dacă ai terenul tu, fie dacă închiriezi anumite terenuri, le concesionezi pe o perioadă mai lungă de timp, prin plantații. Plantații care îți pot asigura fructe de la începutul verii și până toamna târziu. Fructe care se pot valorifica fie ele proaspete, cum sunt adunate din livadă, fie procesate. Aici este mai mult de discutat, dar ar dura clipul foarte mult, așa că o să mă opresc la anumite sugestii. Procesând fructele, costurile sunt mult mai mari, dar și profitul este mult mai mare. Acum, fiecare alege ce vrea să planteze. Eu cred că dacă ar fi mâine să fac o altă livadă, bani aș investi într-o livadă de nuci, într-o livadă de cireș, într-o livadă de gutui. Pentru că, știu, trebuie aștepta puțin mai mult până când începi să ai profit, dar profitul este sigur garantat și un profit destul de consistent. Numărul 2. O afacere care o poți face la țară este procesarea legumelor și a fructelor, exact cum spuneam în afacerea numărul 1. Dacă ați fost în ultimul timp la o piață sau, mă rog, într-un magazin din ăsta de tradiționale, cum spunem noi, fiți sinceri, spuneți-mi și mie cât ați plătit, eu știu, pentru un borcan de zacuscă, de vinete, sau pentru un borcan de murături asortate. Știu bine ce vorbesc, prețurile sunt destul de ridicate, dar să știți că profitul la acel produs este foarte, foarte mare. O a treia afacere pe care o puteți face dacă v-ați mutat la țară sau dacă locuiți la țară este creșterea animalelor. Aici este cu duș întors, fiecare crește ce dorește, dar din punctul meu de vedere trebuie să crescute niște animale de la care puteți valorifica tot. Fie că alegem animale care prin sacrificare folosim ce a rămas, să spunem așa, fie animale care sau păsări care ne oferă anumite produse pe care prin valorificare la fel ne asigură un venit constant și pe o perioadă mai lungă. Eu am avut și vă spun din propria experiență, deci nu vă vând cioara după gard că nu fac chestii de genul ăsta, eu vă explic exact ce am făcut și cum am reușit, nu vă explic ce voi face sau ce am auzit la unul. Nu. Deci am avut o crescătorie de porci, o microfermă, așa, o afacere de familie, creșteam, am ajuns de la 60-70 de capete de porci. Să știți că mergeau treburile foarte bine, dar din lipsa spațiului și a timpului a trebuit să renunț. Afacere bună, profitabilă. Cred că cel mai bine dintr-un porc poți valorifica dacă îl sacrifici și poți valorifica produsele care ies de acolo. Am un cumnat, cred că îl cunoașteți destul de bine, Dan Prap se numește. Omul pune suflet în ceea ce face. Și urmăriți clipurile de când a început și până în ziua de astăzi, vedeți unde a ajuns cu mica lui afacere pe care nu i-a dat-o nici maică-sa, nu i-a făcut-o nici taică-su, mama nu. A luat de jos omul și a ajuns unde este. Jos pălăria și îl felicit pe această cale. Produse tradiționale, au gust, cei care au cumpărat, cred că știți mai bine, și în același timp, prețurile sunt ok.
O altă afacere pe care o puteți face dumneavoastră la nivel mai mic, dar cu un profit destul de ok, este dacă dețineți un permis auto, fie dumneavoastră, fie soția, cu o investiție minimă pe care o puteți face într-o mașină și să organizați anumite excursii prin România. Avem o țară foarte frumoasă și avem multe locuri de vizitat, dar și aici trebuie că asta e, într-o afacere pierzi, câștigi, negustor te numești, dar eu merg pe altă carte. Investiție, muncă, timp și la sfârșit trag linia dun, scad și dacă îmi dă cu virgulă renunț. Dar în această afacere pe care vă spun eu nu o să vă dau niciodată cu virgulă, nu o să renunțați pentru că o să aveți profit destul de mare. Oameni sunt destui care vor să aerisească, nu au posibilități financiare și în același timp nu au nici posibilități de a se deplasa în anumite zone ale țării și cu un preț puțin mai redus puteți face profit destul de mare. O altă afacere, numărul 4 sau numărul 5, dacă nu mă înșel, este înființarea anumitor solarii. În solar poți să cultivi orice. De la căpșuni, flori, legume, verdeață, orice. De la 1 ianuarie până la 31 decembrie, tot timpul solarul poate fi plin. Îți trebuie decât un teren, îți trebuie forță de muncă și multă perseverență. Jos cultivăm anumite legume, deasupra putem pune ghivece de flori. Am văzut asta în multe locuri, să știți că este profitabilă afacerea care automat urma să vă spun, afacerea cu flori. Florile, pata de culoare pe care o vedem noi pe unde mergem, mai ales cu începutul primăverii până toamna târziu, sunt florile care vin pe marginea drumului, pe care le vând comercianții și producătorii de mai puțin, mai ales comercianții. Flori care investiția pentru un ghiveci de flori este minimă. Adică îți trebuie un ghiveci, îți trebuie pământ, îți trebuie într-adevăr o perioadă de timp în care floarea se dezvolte și trebuie îngrijită și îți trebuie semânța sau răsadul florii. Dar toate puse la cap, niciodată nu se ajungă la 30-35 de lei cât costă un ghiveci pe care îl luați dumneavoastră și îl agățați undeva la dumneavoastră în gospodărie. Deci afacerea este foarte profitabilă. Plus că pe lângă aceste flori pe care vă sfătuiesc, dacă aveți posibilitate să începeți cumva să le creșteți, să le cultivați, să le mulțiți, puteți să aveți și un tuia, mai puteți să aveți și alți arbuși de ornament și vă asigur 100% profitul va fi pe măsură. A 7-a afacere pe care vă îndemn să o faceți. Știu că la noi în țară nu prea sunt promovate anumite afaceri pentru că automat, în momentul când o ai, încep problemele. Am fost unul dintre crescătorii de iepuri de rasă. Iepuri care, într-adevăr, se pot crește în mai multe feluri. Eu îl creșteam exact cum ar trebui să fie crescut orice animal. L-ai cumpărat, l-ai luat, bă, dacă îți bagi joc de el, nu-l mai lua. Punct. Nu, luat, stai liniștit. Deci erau crescuți în condiții destul de ok. Aveam o hală unde aveam cuști, aveam și afară, ajunsem la vreo 200-250 de capete, dar în momentul în care am vrut să mă extind, să merg mai departe, automat am început să am anumite porți închise, uși închise, fără relații, fără bani. Automat a trebuit să-mi fac singur clienți pentru pui, pentru care aveam câteva contracte cu câteva restaurante, puii îi vindeam la cunoscuți și după aceea îi vindeam, eu știu, cu ajutorul internetului și profitul, credeți-mă că era destul de ok. Deci făceam bani. Problema la mine se punea din cauza timpului. Timpul care, din păcate, nu-l mai aveam. Animalele necesită foarte mult timp să stai lângă ele. Eu îndemn la această afacere să fie deschisă doar în situația în care aveți timp. Aveți timp, vă asigur, un profit foarte ok. Afacerea numărul 7 sau 8, am mai și uitat din ele, dar o să spun oricum mai multe. Este în momentul în care locuiești la țară sau, mă rog, vrei să te muți la țară și vrei un venit constant, puteți să deschideți la dumneavoastră acasă un centru de colectare a ciupercilor. Știu că poate pare absurd pentru unii, da, ciuperci. Foarte mulți bani se fac din ciuperci. Aveți un centru, sunt o grămadă de oameni care le cumpără, totul legal, acte. Și aceste ciuperci nu stau foarte mult la dumneavoastră, pentru că ele automat intră într-un proces de
să strică efectiv, într-un proces de deteriorare. Și automat tot timpul ele sunt aduse, vândute, aduse, vândute. Dumneavoastră, efectiv, decât cumpărați și le dați mai departe. Profitul este destul de ok. Numărul 9. Dom'le, dacă vrei să faci o afacere la țară și ai un buget redus, te mai învăț ceva. Încearcă să asiguri laptele, ouăle, brânză, smântână proaspătă la 15, 20, 30, 80, 100 de oameni. Acele abonamente, cum am și eu, și o dată pe săptămână de 2 ori vine cineva și mi-aduce laptele. Credeți-mă că se fac bani foarte mulți și acel producător care are văcuța în curte, nu mai stă el să alerge cu laptele, îl luați dumneavoastră și efectiv îl duceți mai departe. Toată lumea are loc sub soare să trăiască și de ce nu, oamenii deștepți și oamenii vrenici, harnici și perseverenți trebuie să trăiască un picuț mai bine, zic eu. O altă afacere pe care puteți să faceți noastră la țară e în a presta anumite servicii de curățenie, de întreținere la domiciliu. Doamne, omul de rând, chiar că nu-mi dați dreptate, omul de rând s-a făcut puturos. Dom'le, a devenit puturos. Credeți-mă, puteți să mă înjurați o grămadă. Omul a devenit puturos. Dacă vine unul și spune, bă, tată, te dai mie 15 lei să-ți mături curtea. De ce zice? Bă, îți dau 20. Dar îți mai dau 50 să-mi crap și lâne și îți mai dau încă 100 să speli și geamurile alea și îți mai dau încă 70 să-mi aranjez și materiale de construcție alea în spate. Este adevărat? Trebuie decât să vrei să muncești. Deci dacă prestezi anumite servicii la țară de curățenie și nu numai, la fel ai un profit garantat. 100%. 100%. O altă afacere pe care puteți să o faceți la țară este să vă ocupați cu achiziționarea de fructe de pădure. Știu că pare total deplasat, dar fructele de pădure sunt foarte căutate. Din mai multe motive. Unele se pot procesa în anumite produse alimentare, unele se pot procesa în anumite produse farmaceutice. Aici vorbim de tot ce înseamnă măceașă, gherghină, cătină, porumbe și multe alte fructe de pădure. Și pe partea cealaltă vorbim de zmeură, vorbim de mure, vorbim de mult mai multe fructe de pădure care, la fel procesate, fie proaspete vândute, fie procesate, vă pot aduce niște venituri garantate. Deci, într-o concluzie, dacă vrei să faci o afacere la țară, eu v-am dat câteva sugestii. Nu v-am dat sugestii cu afaceri cu investiții majore, pentru că sunt anumite afaceri la țară care le poți face cu niște investiții mult mai mari și cu niște profituri automat mult mai mari. Vrei să faci bani, trebuie să bagi bani. Adică, tot ce ține de auto, vorbim de curățarea interioarelor mașinilor, vorbim de polișuri, la faruri, la, mașinile pe exterior și ce se mai fac pe acolo. Vorbim de un mic atelier pentru fabricarea hârtiei igienice, care tot la fel, am lucrat, știu despre ce este vorba, aduc anumite profituri destul de consistente. Mai poți face o spălătorie, dar nu de mașini. Poți face o spălătorie pentru anumite covoare, anumite haine, anumite 20 de mașini de spălat sau 10 mașini de spălat, un spațiu fiecare exine și își bagă hainele la curățat și automat ai un profit. Îți trebuie decât o canalizare, apă și anumite aprobări de la mediu și, unde mai trebuiesc aprobări. Și sunt mult mai multe afaceri care le poți face pe la țară, dar aici trebuie decât niște bani, studiată bine afacerea, pusă în aplicare și dacă nu-ți merge astăzi și mâine, poimâine puneți un semn de întrebare de ce nu ți-a mers. Dar nu renunța. Fiecare are visul lui și dacă și urmează, o să reușească. Numele meu este Daniel, Belicheri, Viața la țară cu Daniel și dacă tu vrei să-ți deschizi o afacere în mediul rural, să știi că același lucru am gândit și eu acum mulți ani și mulțumesc Bunului Dumnezeu, eu pot spune că am reușit. Vă doresc numai bine și mult succes!